Și încă un lucru. Rinți, frați, magi, să știți că vădit sunt ultimele vremi. Și Apostolul Ioan zicea cu 2000 de ani că erau în sămânță, numai că astăzi, ceea ce era de necrezut cândva când se citea Apocalipsa și alte prorocii, astăzi este tehnologic realizabil. Și trăim zilele alea. Ce putem zice? Înfricoșătoare sunt, dar dacă Dumnezeu nostru se zice atotputernic, în zilele astea vom vedea ce înseamnă atotputernic. Și cerem să Doamne să ne arăți dacă noi vom traversa acele perioade. Deci, sunt înfricoșătoare, dar nu vom deznădăjdui că milostiv este Dumnezeu și mare este Dumnezeu. În zilele noastre este foarte important, vorbesc acum în cadrul monastic specific, foarte important ca cei care aleg calea asta să aleagă pe baza a cele două lucruri: propria libertate și alegere și vădirea adevăratei lor chemări. Bine să zic că astea sunt cele două picioare pe care poate să stea neclintit. Mai important azi decât oricând, fiindcă atacurile și năvalele care vin asupra omului sunt încă de acum, deja, de necomparat cu cele ce erau înainte. Spunea cineva aseară, unul dintre Sfințiți, parcă că în viața noastră, în ultimii 30 de ani, lumea a devenit de nerecunoscut. Așa e. Și se schimbă pe ceas ce trece. O maică, poate unii știți să iau, maică îmbunătățită, Sebastiana, nu știu de unde era, Domnul a luat-o cu câțiva ani, nu mulți, de până regiunea Timișoara, pe undeva. Spunea unui părinte pe care îl cunosc eu, părinte, zice, vrem ca să n-am apucat. Am cunoscut război, am cunoscut foamete, am cunoscut prigoane, dar vrem ca să n-am mai văzut. Ieri, zice, mi-a trebuit 4 ceasuri ca să citesc un acatist. Înțelegeți puțin de ce vi se duce mintea și nu rămâne la rugăciune în biserică sau în chilie. Da, suntem păcătoși, dar să știți că nu e numai păcatul nostru. Sunt și alte lucruri pe care nu le putem dovedi, dar vă spun asta ca mărturie a unora mai bătrâni și care au cunoscut alte lumi. Deja și eu mă văd ca un martor al unei alte lumi pentru cei care astăzi au 30 sau 20 de ani și mai puțin. Iar Părintele nostru ne-a fost și martor al lumii înainte de primul război mondial. Asta cred că nimeni dintre noi nu știe. Și mi-a spus că după aceea n-a mai fost niciodată acea pace de care își amintea în tinerețile lui. Acea așezare a lumii care se simțea. După primul fratricid mondial, zice, s-a ridicat harul de pe pământ și n-a mai venit. După al doilea fratricid mondial a fost și mai rău. Și până anii 70 ne zicea, dacă mai vine un război mondial, credința pe pământ va deveni cu neputință. Și atrag atenția și la lucrurile astea. Eu descoper, m-am numit credincios toată viața mea și descoper că nu știu de ce m-am numit credincios. Sunt materie ideală pentru ateism. Sunt un ateu desăvârșit și poate singura, cum să spun, singur element care arată că ceva credință este în mine este tocmai faptul că am vrut să fiu cu credincioșii. Faptul că eu mă pocăiesc că sunt ateu, acolo de tovarășul Stalin se spălea că era ateu. Vreau să zic că observ că ceea ce numeam credință a falimentat de multe ori viața mea până când am început să văd că nu am
Și asta este o caracteristică a epocii noastre, nu numai a lui Stan Pățitu care vă vorbește, adică crezi că și te trezești că nu. Este ca și cum stai ferm cu picioarele pe ceva solid, pe scânduri solide, și cineva spune o cravată după gât, cade scândura de sub tine și te trezești că ăsta e o ștreangă. Uitați-mă, dar asta este ce vrea să facă vicleanul cu noi. Însă, asta este partea întâi a cuvântului Părinte lui Siloan. Ține-ți mintea în iad. Nu-ți închipui că lumea asta e altceva. Să fim serioși și să fim treji. Dar nu deznădăjduie partea a doua. Adică Dumnezeu care mă aude acum, puternic este să ne cruțe de acel ștreang și de acel chepenc care cade de sub picioare. Dar, Doamne, păzește-ne că, așa cum am zis, tocmai și aseară și azi dimineață, mai mulți au zis ce ispitele sunt mai cumplite azi. Nu mai cumplite, mult mai subțiri, mai nebăgate în seamă. Crezi că ești un credincios și te trezești că reacțiile tale sunt reacțiile necredinciosului. Credința ta te falimentează, te trădează. Și aici zic, asta e un oarecare țineți mintea în iad. Nu că toți sunteți așa, dar cei care sunteți, însă nu e cazul de a deznădăjdui,